Salut! Unde mergem noi astăzi? Habar n-am. Adică întrebare întrebătoare. După ploaie mergem. După ploaie, o luăm spre sud sau spre nord? După nori. Pe nord. Maria, unde mergem noi astăzi? Mergem în tabără la 2 mai. Fete frumoase, fete blonde. Mine e cea mai frumoasă. Stați că mă întorc și eu. Stai să întorc și cu mine, în primul rând. Sergeante Mămărit. Salut! Unde mergem noi astăzi? Habar n-am. Adică întrebare întrebătoare. După ploaie mergem. După ploaie, o luăm spre sud sau spre nord? După nori. Pe nord. Maria, unde mergem noi astăzi? Mergem în tabără la 2 mai. Fete frumoase, fete blonde. Mine e cea mai frumoasă. Stați că mă întorc și eu. Stai să întorc și cu mine, în primul rând. Sergeante Mămărit.